Bun venit în micul și frumosul Bhutan de pe Himalaya, Tara misterioasă. Bhutan, also known as Druk, the Himalayan kingdom. Here is a pictorial journey for you. Dragon, out here, is the symbol of the power against all evil. Chenpa, Lake Shore, Bhutan. Welcome to the land of Drok Pass. Bhutan, cunoscut și sub numele de Druk, micuța țară din Himalaya, iată o călătorie picturală pentru tine. Dragon, aici este simbolul puterii împotriva oricărui rău. Subscribe this channel please, and touch the bell icon. Let's start our journey from India. The first range of hills of Himalayas are seen from here. Since ages we call this area Doors. Hope you are aware of tea from Doors. Să începem călătoria noastră din India, de aici se văd primul șir de dealuri din Himalaya, de când numim această zonă Duars. Sperăm că știți că primim frunze bune de ceai de la Duars. There are two main entry points through land route from India. You may reach by air too. Există două porți principale de intrare prin ruta terestră din India, puteți ajunge și prin aer, la Royal Bhutan Airlines. This is how I started my maiden journey to Bhutan, the land of Thunder Dragon. Plan to visit and enjoy the real pristine forests and cataracts. Așa mi-am început călătoria fecioară în Bhutan, țara dragonului tunetului. S-ar putea să plănuiți să vizitați și să vă bucurați de adevăratele păduri curate și frumoasele cascade, dar după ce pandemia de COVID s-a terminat. Paintings out here is very vibrant. Those on the walls would definitely catch your attention. There are motifs and mythological characters. Picturile de aici sunt foarte vibrante, acele picturi de pe pereți vă vor atrage cu siguranță atenția, există motive și personaje mitologice. On the way, you may find some unknown monastery, they call Lakham in their tongue. Pe drum, este posibil să găsiți o mănăstire necunoscută, ei numesc Lahakan, în limba lor, oamenii se roagă Domnului Buddha pentru pace și prosperitate. Rivulets where rocks play hide and seek, the murmuring sound is mesmerizing. Acolo unde râurile mici și stâncile joacă de-abați ascunselea, sunetul apei este fascinant, te pierzi în natura din jurul tău. This pictorial journey will take you to the spellbinding scenic beauties, several historical zones, majestic mountains, and vibrant valleys. Această călătorie picturală vă va duce la locuri pitorești fermecatoare, câteva forturi istorice, munți maestuși și văi vibrante. This infotainment on Bhutan, the Himalayan kingdom, will be continued in next video. Acest infotainment despre Bhutan, micuța țară fără teren din estul Himalaya, va fi continuat în următorul videoclip. Abonați-vă la acest canal și atingeți pictograma clopoțel pentru mai multe astfel de videoclipuri.